Într-un mic sat din munți trăiau doi prieteni buni, Mihai și Matei. Erau nedespărțiți încă de când erau mici. Mihai era mereu plin de idei nebunești, în timp ce Matei era mai rezervat și precaut. Într-o zi frumoasă de vară, cei doi prieteni mergeau împreună pe potecile din pădure, explorând și descoperind noi locuri. Deodată, au dat peste un pod vechi și instabil care traversa un râu învolburat. Mihai a spus entuziasmat: "Haide, Matei, să traversăm acest pod. Va fi o adevărată aventură." "Nu știu, Mihai, pare destul de periculos." "Poate ar trebui să găsim o altă cale," a răspuns Matei îngrijorat. Atunci Mihai a spus cu determinare: "Vino, nu fi laș. Cu siguranță putem face asta împreună." După o scurtă șovăială, Matei a acceptat și au început să traverseze podul împreună. La început, totul părea bine, dar pe măsură ce se apropiau de cealaltă parte, podul începea să se clatine din ce în ce mai mult. "Mihai, cred că ar trebui să ne întoarcem." "Podul nu pare să fie sigur," spuse Matei speriat. Mihai l-a încurajat: "Stai liniștit, suntem aproape de capăt, poți să faci asta." Cei doi au reușit să ajungă în siguranță pe cealaltă parte a râului. Matei, recunoscător, i-a strâns mâna lui Mihai și i-a spus zâmbind: "Mulțumesc că ai fost alături de mine, Mihai. În ciuda îndoielilor mele, tu ai avut încredere în mine și m-ai încurajat să merg mai departe." Mihai a zâmbit și el. "Matei, asta fac prietenii adevărați. Sunt mereu alături în bune și rele." Cei doi și-au continuat drumul, știind că orice obstacol vor întâlni în viață, îl vor putea depăși împreună, prin puterea prieteniei lor. Dacă ați ajuns până la final, nu uitați să vă abonați, să dați like și să lăsați un comentariu.